Radu? Unde face Radu pipi? Pipi. Unde face Radu? Eu aici. Și mami? Padonul ducem eu. Te deranjează lumina? Da? Ia zi lui mami. Nu, eu mea. Eric unde face pipi? Eu aici. Unde? Eu aici. Unde? Eu aici. Nu. Da? Pe cine iubești tu? Eu mea. Tati. Pe tati te bat. Tati. Pe mami? Dai nu, mami. E tati, mami. Azi ai făcut pipi la wc La oliță? Dai eu aici. Da? Și la viitor eu făcut. Ce ai făcut? Eu făcut căcat de picior. Aoleu, porcule! Căcat de picior. Dă gurița lui mami că te iubesc. Nu, tati! Știi că mami te iubește? Nu! Ia să plec eu la muncă. Noi n-am Mă duc la muncă? dat muncă.